Așa, cred că e ok acum. Da. Este ok acum. Ne-am găsit și mașina cu care am venit până aici. Mașina cu motocicleta. Cu asta am făcut noi. Uitați-vă farul ăla spart care l-am spart noi. Ok, să mergem. Nu fac niciodată asta cu neregeu. Mă duci, te rog la trucker. Poate ne ducem. Ok. Ne-am făcut, ne duce el. Nu vreau să mă duc cu motocicleta mea, că până ajungeam era destul de mult. Hai să vedem ce spune. Nează-te la Raiden. Ok. Slash get job. Așa mergem cu camionul ăsta verde sau? Este mai fain? Na, hai să mergem cu ăsta. Încă ce ține o minge, haide, nu cred că e o colare așa mai specială, mai strălucitoare parcă. Să mergem de aici, ca să nu ne fie greu să ne întoarcem cu... Bun. Și o luăm mâna departe, Liverpool. Bun. Hai vedem ce trebuie să... Sincer, nu cred că e bine pe aici, dar... Hai să mergem să vedem. Ce o să fie, o să fie o nebunie. Bă. Pe aici trebuie, sincer. Așa cred. Da, bun, să mergem. Știu drumul ăsta, pe aici veneam când eram la farmer. E mai rapid să veniți pe aici, vă spun din start, că cam ocoliți aproape totul și mergeți drept în față și ați ajuns la magazin. Dar sincer mie îmi place mai mult trackerul, că este mai mult de plimbat cu el și la farmer, dacă nu ai mașină cumpărată, se fură acolo, frate. Dacă nu ascunzi bine. Am avut o mașină, un stalion din ăla. După care mi-am luat lista compact și mi-a spart unul contul. Și atunci m-am lăsat eu de sample. Bun. O să trecem până lângă mașini. O să le canționăm. O să să n-apăs pe G. Trebuie să mă duc pe aici, că dacă nu mă prinde poliția. Am mai pățit și mi-am luat amendă. Ok, să mergem mai departe. Un Las Venturas, parcă e asta. Los Santos, Las Venturas și San Fierro erau parcă orașele. Cătările se aprind farurile. Ok. Dar ăla de dreapta funcționează. M-am bușit chiar ceva. Și ar să mergem cu claxonul pornit. Hai, vedem ce avem.
Sper să nu mai am iarăși frame drop și să blocheze episodul. Am scurat pe unde trebuie să o iau. Sincer, mi se pare că am mai făcut o dată cursa asta. Da. Hai să o luăm pe aici, frate. Bine că nu m-am băgat în râul ăla. O să apară și un vlog pe canal. Să facem și vloguri. Cred că o dată la o săptămână sau o dată la 2 săptămâni. Am primit de la Payday în bancă. Cred că cu cât ai mai mult bani în bancă, cu atât primești mai mult de la Payday. Deci eu cred că e ceva clan. Nu știu aici, m-am băgat atât cu camionul în piscină la el. Ok. Nu știu cum fac level. Cam puțini banii. Și nu m-am bușit așa. Una lungă vreau. Nu mă stăream. Sincer, asta mi se pare cea mai lungă. Nu mi-apare. Ok. Hai să o împingem. O să putem lua, că de acolo nu o puteam lua. Ok, mai trebuie împinsă, cred. Yep. E bun. Să vedem ce e aici. Hai, frate. Conectează-te data. E bun. Am luat-o. Nu se mai aude așa de tare motorul. Îmi place cum se aude acum. Ok. Hai să ne continuăm drumul. Cred că mergem în San Fierro. Din câte văd pe hartă. Vă rog să lăsați în comentarii cum să pornesc harta. Că nu mai știu deloc. Și mașina e faină. Ok. Shift, Caps Lock. Oh, și pe Caps Lock este... Dacă e în San Fierro o să mergem prin Los Santos, că nu știu drumul din... Nu știu drumul din Las Venturas în San Fierro. Da. Habar n-am cum să aflu ce nivel am. Știam înainte tot despre să nu știu nimic. Nu mai merge niciun far. Ok. Keep going. Puteam să iau pe acolo până a venit asta, dar na. Era mai complicat cu camionul. Hai să nu mergem pe contrasens, că dacă este poliție îmi da de naiba. N-am că să dau banii pe amenzi, că ăștia dau amenzi cât China de mari. Nu mă știu să facă bani, cred că. Sau ăștia, cred că au pus să dea amenzile. Pe aici te se coboră, nu? Știu că am urcat pe aici și am luat amendă. Poate poliția. Am fost în clanul ăla Alpha. Nu-mi zici ce că a rămas de atunci clanul. Șmecher. Foarte șmecher. Ok. Ce
Mă enervează ăștia, nu știu să conducă. Trebuie să te duci pe drumul tău, nu mergi pe contrasens, frate. Că n-ai cu ce face cu banii, normal că mergi pe contrasens. Sincer, cred că o să vreau să-mi iau un freeway. Bicicletă de aia la sol. Lowrider, parcă. Îmi place. Mai avea nitro. Ok, îmi pare rău, n-am fost atent la tine. M-am băgat pe contrasens. Mamă, cât... Nu știu cum strâng ăștia așa mulți bani. Vreau să pot să strâng și eu bani așa mulți. Ok. Mamă. Îmi place să... E mai șmecher să fii farmer, că da? Îmi place că cu ăsta trebuie să te primi, nu stai pur și simplu te dă tot în același loc în continuu. O să le facem pe toate, cred. Toate joburile profitabile. Ok. Să nu vină cineva. Ok, putem să mergem. Bun. What? Ați văzut bug? Oh my god, ce-a fost aia? M-am speriat, frate. În sfârșit ajungem în San Fierro. De aici se ia bulletul pe San Andreas single player. Dați că vă și arăt, dacă mai țin bine minte. Oh, cum era să-mi cadă. Ok. Ăla ce are, frate, merge pe contrasens. Cum mai da, ce cu podul ăla. Dacă bine știu, era la dreapta și drept în față și coborai pe acolo. Probabil că știți el. Nu mai complicat, că după ce le-ai luat trebuie să sar cu el, să-l aduci înapoi în garaj. E o bristă compact. Ok, mergem pe aici. Păi de ce, frate? Să dea bani. Face afaceri cu bani. Adică, care-i faza? Nu știu, tu ai muncit pentru ele ce le dai așa free? Așa-ți vine ție sau ce? Oh. Parcă mă aduc aminte puțin. San Fierro, dar foarte puțin. Parcă după blista aia, cred că am avut altă mașină înainte de blista compact. Nu știu cum se numea, dar era faină rău. Cred că de aia să-mi iau și un lowrider. Freeway, o să iau, cred că. Vreau să mă schimb, frate. Ok. Să găsesc un loc să parchez camionul. Să nu vadă ăștia. Îl pune aici. Ok, haideți să mergem să mâncăm ceva. Să mâncăm ceva și să... Ce băg... Da, bem ăsta. Ok. Să mâncăm și să vedem ce e acolo.
Pizza. Da, să vedem ce aici. Oh, ce mă enervează frame drop-urile astea. Deci ce ai? Cumpăr pește. F. Așa. Eram gata să fac finalul. Ce aici? Slash. Bye. Tot din asta, frate. Am o cameră, am uitat. Filmăm în. Hai facem o poză. Bun. Mai cum aș putea uita la poze? Nu pot să dau una cu asta. Da. E schera mapa. Nu. F. Se facă și pe intrat pot să intru. Și pe F. Ok, hai să facem o poză. Mânc camera, oh my god. Și ieșim din magazinul ăsta. Sincer, dacă o să văd ceva, o să mă cobor să schimb haine. Sau nu pot să schimb hainele. Dacă schimb hainele, atunci mă dă înapoi în oraș. Bă, zic că nu mi-a dispărut camionul. Bă, pe bune. Poate n-am luat eu bine. Da. N-am luat eu bine. M-am și speriat, mi-am pierdut camionul, frate. Uite-l. Ok. Hai, camionule. Să mergem la drum. Cu spatele. Ok, să mergem să ne luăm camioneta. Și o camioneta, să ne luăm marfa. Nu știu, parcă aș face și legale, dar nu prea. Deci nu cred că am level. Egal. Asta. Los Santos. Nu mă face să mă duc până la Aventuras, că n-am chef. Sincer, nu știu pe unde. Am venit, cred că pe aici, da, pe aici. Vreau să mă duc nevoie pe acolo. E mai rapid decât să mă duc și prin Las Venturas, să trec pe acolo. Ok, și pe aici, pe unde? Nu cred că am fost pe aici, dar ne dăm noi seama. Ba da, parcă am urcat pe aici, parcă. Ok. Uite, un cloth store. Nu înțeleg, frate, ce ai face kilometri la mașină? Mașina e mai scumpă cât are mai puțin kilometri, frate. Tu îi faci kilometri? Nu înțeleg, Dana. Nu știu care e faza cu kilometri, dar în fine. Hai să mergem în San Fierro.
Să ducem camioneta asta. Sau remorca, ce-o fi, nu știu. Cum se spune? Trailerul. Da, așa, da. Acum să mergem pe unde am venit. O să pe aici. Ok. Oh my god. Era un om acolo și primea o letală din aia. Ok. Nu, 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 nu. Nu te duce. Nu, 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 acolo. Oprește-te. Păi să nu vină un but. În sfârșit. Ok. Și cred că când ajungem acolo încheie episodul. Crezut că e scrisă la vânt smoking. Era Sun King. Bun. Așa. Dacă ar fi real drumurile astea. Cred că trebuie să o luăm așa ca să... Dacă nu vine un but și ne omoară aici așa. Bun. Hai să vedem. N-aș mai ține dacă ține la o mașină chile 30 de minute. Cel mai șmecher mi se pare mie bulletul. Nu Infernus-ul. Bine, Infernus-ul prinde mai rapid viteză, dar nu prea o poți controla. Asta e problema aia. Am sunat ca așa frumos, să lansonezi unde te tirești. Hai să mergem mai departe. Ok. Să mă duc în... Ok, iar un frame drop. Să mergem mai departe. Stai că știu ce trebuie să fac. Adică ce trebuie să fac, ce vreau să fac. Tracker. Păi acolo. Ok, mergem pe contrasens, dar nu e bai. Pe aici nu prea merge lumea. Trebuie să închiriez o mașină. Hai frate, mai repede. Am crezut că e în Las Venturas, că era nașpa rău. Sincer, cred că mai bine veneam prin Las Venturas, că era mai repede, cred. Sau nu, că nu știam drumul. Oh my god, ce mă enervează frame drop-urile astea din oraș. Să mergem drept. Cred că știu unde trebuie să mă duc. Ar fi foarte șmecher dacă ți-ar arăta câți bani primești pe o cursă. Așa ai luat direct care vedeau cea mai mare, nu înțelegi pe distanță. Dar sincer cred că pe distanță, care e cea mai mare, aia e cea mai plătită.
Mamă, dacă mă uit în stânga am... Ok, iar... Ok, am ajuns aici. Uitați-vă! Cum naiba idealul ăsta? Uitați! Adică, what the fuck, cine ar face un deal așa? Și sus, e tot așa. Oh my god, ce cu orașul ăsta? Uitați-vă! Dintr-o dată e drept. Ok. Muncești banii ăștia, nu -i problema, îi faci destul de repede, da. Da. Ok, n-am luat-o bine. Asta este. Nu o să iau pe acolo. Da, trebuie să mă întorc. Fuck! Ce mă nervează. Nu ne întoarcem pe acolo, mergem pe aici. Să vedem cum e și pe aici. Bă, stați un pic să gândesc drumul ăsta. Trebuie să iau pe aici. Dacă ar fi gândită faza. Că dacă aș lua pe acolo, n-aș putea. După aia. În sfârșit. Cred că pe aici trebuie. Pe podețul ăsta. Ok. Ar fi șmecher dacă ar fi semnalizare și toate chestiile astea. Ok. Să fiu silențios, că ești ăștia și mă omoră. O luăm pe aici. Ok. Și da, era mai rapid să venim prin Aventuras. Aici am mai adus odată mașina. Trailerul, pardon. Mașina și eu. Ok. Ok. Acum dărâmataje cu camionul ăsta. Și o să parcăm camionul chiar aici. În parcarea asta. Oh my god, nu din nou frame drop, frate. Bun. Să mergem mai departe. La misiunile noastre. Pam, pam, și am ajuns în sfârșit la destinație. Ok, hai să-l parcăm aici. Dacă cumva și-o strica careva camionul, să nu înlocuiască cu ăsta. Perfect. Asta a fost tot. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați și butonul de like, să spuneți și prietenilor despre acest canal. Bye bye!